Gama relativ nouă de la Juvederm se numește Bicross și avem aici o parte din produsele din gama Bicross pe care o folosesc din ce în ce mai mult în practica de zi cu zi și o să începem cu cel mai fluid dintre ele, care se numește Volai. Acest produs ne oferă hidratare și nu volumizare, adică nu modifică niciun fel zona, nu poate fi folosit pentru buze, pomeți sau alte zone, pur și simplu îl injectăm pe toată fața, se poate folosi și pentru gât, decolteu, pentru dorsul mâinilor și ne oferă o hidratare, e bun pentru ridurile fine, în perioada de iarnă este un produs foarte ok și ține undeva la 6-9 luni de la injectare. Așadar, ca să rețineți mai ușor, acesta este un produs strict pentru hidratare, nu este un produs ce volumizează, nu vă schimbă fața în niciun fel. Așa că dacă căutați să vă îmbunătățiți textura pielii, acesta este produsul ideal. Juvederm Polift este un produs ce îl folosesc pentru injectarea buzelor, pentru șanțuri nazogeniene, atunci când pacienta își dorește un aspect soft, natural, nu o să dea niciodată gâlmițe, este foarte maleabil, foarte natural, nu îl resimțiți ca fiind dur la nivelul buzelor, la nivelul zonelor injectate. E posibil să vi se pară că nu volumizează atât de mult, nu dă foarte mult volum, însă pentru primele injectări sau dacă vă doriți un aspect super natural la nivelul buzelor, este produsul ideal.